Salutare tuturor și astăzi ne vom juca Siren Cops. Nu o să folosim asta, că mai mi-am luat-o eu mai de mult când vreau să mă joc jocul ăsta, decât când o să ni se pară prea greu. Asta am luat-o mai de mult. Nu știam să o folosesc atunci când mă jucam de pe tabletă, dar acum mi se pare ușor. O folosesc. O lăsăm o baltă. Nu te crie. Fis așa. Am murit. Nu, dar cu ce am greșit? Nici nu am atins. Bine. Acum știu că ne va hotărî poliția. Urât. Urât. Oh, nu. Aici mi se pare un pic greu. Am scăpat de polițist. Bine. Dar nu mă trolez. Îmi pare rău, dar nu am vrut să mor. Aici știu că vom da de polițist. Pare rău, dar de aici nu se mai trișează. Promit. Yes. Bine. Dacă vă întrebați de ce nu prea să mai aud tastele, mi-am cumpărat, mi-a dus Moș Crăciun niște și un microfon ca să mă aud mai bine. Mi-a adus și tastatură și mouse, că la mouse aproape nici nu se aude, decât prea încet. Păcat că nu mi-a adus și Robux, adică Robux. Înțelegeți? Și asta. Deschidem ușa. Aici știu că va trebui să săpăm cu asta, uitați.
Și de aici. Bun. Aici vreți să vedeți care este. Cum trebuie să rămân keycard? Și ăsta a încercat să ne prindă. Ăsta-i de la sucăpui. Mășulică. Bine, haide mă. E aici, aproape terminăm obiul. Am uitat de asta. Din greșeală te-am atins. Aducem 3 ori. Mergem în față. Ne punem pe spate. Și se știe că nu s-a terminat cu ușor cu helicopterul, dacă nu muream de vreo 3 ori. Ăsta e Silent Cooper adevărat. Ne luăm ovuri. Ne luăm astea. Suntem rapizi. Bine, acum ne vom duce într-un nou joc care este cu doamna. Unde e? Asta e. Dacă nu știați jocul, Escape in Turn. După cum vedeți, am niște arme. Mă rog, asta că poate vom tolera un pic prieri. Vorbim de doamna profesoară. Ce șmecher e să fugim. Și scapăm de ea. Facem... Asta. Aici sunt niște rasele.
aici trebuie, fiți atenți, ca picat. Vedeți? Aici nu urmează nimic. Mă rog, asta urmează, care mie mi se pare grea. E chiar grea pentru mine. Yes. Și gata. Bun, am scăpat. Acum vom da din nou de doamna. Ne va deschide ușa. Pare rău, dar voi folosi un pic. Cred că nu vreți. Și bine. Aceea mi se pare greu. Nu mai e greu. Bine, am filat. Și trebuie să... Am să fac o schemă. Ușor obiul ăsta mie. De acolo. Sau parcurs o film. Nu înțeleg diferența dintre obi și parcurs. O scrieți voi în comentarii. Ești mecher hobby-ul ăsta. Acum ne urcăm pe scară. Parcă urma... Fira. Am scăpat și acum cine da. Yes, am scăpat. Acum parcă ne va fugări. Nu. Yes, am scăpat de raserarea, da, treburile, mi-aduc aminte, sunt enervante, foarte enervante, nu-mi plac treburile astea, că trebuie să, bine, sunt enervante și dacă pici, aici știu că vor fi manechinele. Haide mă, deschide-le. Bine. Acum știu că vom să pe fereastră. Și dacă picăm jos, vom da de doamna profesoară acolo. Apare doamna profesoară. De ce nu se deschide jocul? Ușa. Pare rău. Ăla asta, că e un pic greuță, un pic. Deci, așa ca să fiu mai rapid și să, da, să nu ocup atât de mult timp în video, la videoclip. Nu pe ușa asta.
Aici vom fugi de